Salutare lume! Astăzi avem un colet de la Mivarom. După cum se vede, nu a fost desfăcut, așa arată, e un colet în valoare de 2 milioane jumate. Acum îl voi deschide. Am comandat multe piese mărunte, cum ar fi rezistențe, condensatori, tranzistori și un capacimetru și multe altele. Acum am să le scot toate din cutie, n-am să stau să mai dau detalii despre piese, numai am să le arăt. Știu că altceva nu mai interesează. Așa, așa este ambalat. Așa. Deci ce avem? Aici avem factura. Avem 3 plăcuți de corodat. De unde se desface, nu? De aici și iată. Ia să vedem cum arată în realitate. Aici avem tastele. Uite, măcar are și baterie. Nu știu de ce moare încet ecranul. Să trecem mai departe. Avem aici rezistențe, reglabile, siguranțe, alte rezistențe, alte siguranțe. Avem niște burghii. Avem o placă de test. Haideți să vedem ce e și cu această placă. Pare că are din spate aici o plăcuță, e o leacă cam curbată, dar nu are nimic. Am luat-o pentru anumite lucruri. Da? Aici avem condensatori, iar fire de legătură, crocodil cu fir, niște sloturi de integrat, alte jucărele, o baterie, tranzistori, sunt BC557, ăștia tranzistori, BD-uri, sunt condensatori, tranzistorii de pe Mivarom, cei 2 SC5200 și perechea lor. Se desfac din pungă să arăt. Uitați aici cum arată tranzistorul ăsta, să focalizez. Uitați. Și se pare că sunt originali. Da, deci Mivarom a trimis tranzistorii originali. În fine, pun deoparte. Alții condensatori, alte burghii, perechea tranzistorilor, sloturi, alți tranzistori și ce mai vedeți pe aici. Acum nu o stau să dezvolt filmarea, se vede că am cumpărat o grămadă integrate, NE5532,
Uitați aici cum arată. Vedeți? E 5532. Alții tranzistori, dar și o soluție de corodat. Da, deci cam asta e totul. Totuși, de tranzistori ăștia, nu știu ce să zic, par a fi originali. Uite așa. Bă, că au acel 714. Nu știu acum lucrează, dar să vedem cum o să lucreze. O să fac un filmuleț într-o zi. Da, cam asta e tot. La revedere!